Modularis este o platformă software premium creată pentru companiile care produc, vând sau configurează containere și spații modulare. În acest clip poți vedea întregul proces de lucru, de la configurarea inițială a containerelor până la vizualizare, prezentare și generarea documentației comerciale. Totul începe cu alegerea și configurarea ansamblului modular. În Modularis poți lucra cu unul sau mai multe containere, poți construi structuri complexe, poți poziționa modulele, le poți combina și adapta în funcție de cerința clientului. Fiecare container poate fi personalizat în detaliu. Poți modifica dimensiunile, structura, compartimentarea, dotările și aspectul exterior. În proiect pot fi adăugate uși, ferestre, mobilier, accesorii, obiecte sanitare, scări, platforme și alte elemente necesare pentru configurarea completă a spațiului. Toate acestea pot face parte dintr-o bibliotecă personalizată construită pe produsele reale ale companiei. Modularis oferă vizualizare în 2D și 3D, astfel încât proiectul poate fi urmărit atât ca plan tehnic, cât și ca reprezentare vizuală realistă. Utilizatorul poate analiza compartimentarea, poziționarea elementelor, proporțiile și aspectul final al ansamblului. Un element important este vizualizarea interioară. Platforma permite explorarea spațiului din interior într-un mod imersiv, astfel încât clientul să poată înțelege mult mai bine cum va arăta și cum va funcționa spațiul configurat. Prin modul 360 Walkthrough, proiectul poate fi parcurs vizual ca într-un tur virtual. Această funcție transformă prezentarea într-o experiență mult mai clară și mai convingătoare, mai ales pentru clienții care au nevoie să vadă spațiul înainte de a lua o decizie. Pe lângă partea vizuală, Modularis include și un modul complet de ofertare. Oferta poate fi generată direct din proiect pe baza produselor și elementelor configurate. Pot fi incluse prețuri, produse, servicii, transport, montaj și alte costuri necesare. Platforma poate exporta un raport complet, care include schița arhitecturală, descrierea proiectului, lista de produse, detaliile tehnice și oferta comercială. Astfel, clientul primește un document clar, profesionist și ușor de analizat. Modularis nu este doar un instrument de proiectare vizuală. Este un sistem complet pentru configurare, prezentare, ofertare și documentare comercială, construit pentru firmele care vor să reducă timpul de lucru și să ofere clienților o experiență mult mai clară și mai profesionistă. Pentru companiile care au nevoie de o soluție dedicată, Modularis poate fi adaptat pe propria gamă de containere, propriile dimensiuni, propriile culori, materiale, produse, accesorii, prețuri și documente comerciale. În varianta Enterprise, platforma poate deveni sistemul intern de configurare și ofertare al companiei, accesibil din browser, pe calculatoare, laptopuri sau tablete, cu control complet asupra datelor și modului de lucru. Modularis ajută echipele de vânzări să prezinte mai clar, să lucreze mai rapid și să transforme fiecare cerere într-un proiect vizual, ofertă completă și documentație pregătită pentru client. Modularis. Configurezi, prezinți, ofertezi, vinzi. Totul într-un singur sistem.